În 1330, Carol Robert de Anjou pornea spre sud, convins că îl va zdrobi pe Basarab Pripia. Dar voievodul muntean pregătise altceva. Trecătorile înguste deveniseră o capcană tăcută și perfect aleasă. Oastea regală a intrat adânc în munți, iar retragerea s-a transformat rapid în dezastru. Sursele medievale vorbesc despre prăbușiri, foamete și panică, în timp ce ordinea regală se destrăma. Basarab nu a cucerit un regat, dar a demonstrat că putea învinge o putere mai mare. După Posada, autoritatea sa a crescut, iar țara românească a intrat pe drumul independenței politice. Victoria din trecători a schimbat raportul de forțe și a născut o nouă conștiință a puterii locale.